Salut pe fete, bine v-am găsit la Găresele din Sirenele, episodul 2. Da, în acest episod o să vedem găresele din al doilea episod din Sirenele, serialului lui Andra Gogan. Deci da, o să vedem ce găresele sunt. Deci prima găresală este că Selena, când se uită în oglindă și se pregătește, aranjează polul, eu știu ce face. Și mama îi strigă acolo, Selena, hai odată! Bine, da. Problema nu este că chiar asta, adică e prea de tot. Strigă acolo în continuu, Selena, hai odată și ea tot se îi pregătește la păr. N-are cum, e ultima întârziată, chiar mai mare întârziată, Selena asta. N-are cum, e prea tot. Hina, tot vreau să știu. Vreau neapărat să știu cine naiba a scris scenariul acesta, vreau să o să duc, îi dau premiul Nobel direct. De. Tipă, Selena, ai odată și ea tot înarazează păr, nu se poate una ca asta, băi domne, bă băiatule. Băi, fată mai bine spus. Să uită înarazează păr, e prea fan. Deci a doua greșeală este că Leila toate trei ziua. Deci da, s-a dus toate trei în același loc și le ziua, adică stai ce? Nu știu, din partea mea cred că asta e o greșeală, adică e o gafă, ceva, nu știu. Like, înțeleg că destinul și chestii, dar cam am, e prea de tot. Toate trei fac 16 ani și în aceeași zi, în același loc, like, nu știu de ce să spun despre treaba, dar eu cred că asta e da, gafă, adică, am greșeală, adică. Da, ăstea cam au fost greșelile din al doilea episod, în câte se vede. Oricum, la revedere! On my teeth.